Frumuși mei vărsători, bine ați venit la etalarea voastră în sfârșit, etalarea bonus pentru luna august cu mesaje de la cărțile Oracol, așa cum făceam înainte, da? Cu trei cărți din fiecare set pe care le avem aici, în număr de 5 seturi de cărți de Oracol. Hai să începem, nu mai pierdem timpul, primele 3 mesaje bonus pentru vărsătorii mei frumoși. Să vedem ce trebuie să mai auziți de pe acest canal. Primul mesaj, nu. Wow, ți se spune nu, stai așa. Șez blând, dragă vărsător, conexiune, ok, și responsabilitate. Foarte, foarte interesant. Avem independență la capătul cărților. Pentru unii dintre voi aceste mesaje tind către a vă spune că trebuie să vă păstrați, mie vine să spun luciditatea, da? Independență ce înseamnă? Doamne, fii tu însuți, fii o persoană autonomă, cu discernământ, fii tot timpul cu picioarele pe pământ, respectă-ți acest sentiment, nevoie de independență. Vărsătorii, arhetipal vorbind, sunt, hai să spunem așa, persoanele care au cea mai mare nevoie de hai să spunem de această independență, să se simtă îmi vine asumat, nu știu de ce îmi vine cuvântul asumat, să se simtă pe picioarele lor, că ei sunt stăpânii vieții lor. Deci aici vorbim despre ce faci. Te-ai pierdut undeva. Unde te-ai pierdut? Unde ți-ai pierdut responsabilitatea față de conexiunea cu cine ești tu, cu ce ești tu în interiorul tău, cu această nevoie de stăpânire de sine și de a fi stăpânul propriei tale vieți, propriei tale persoane. Aici e ca și cum ți-ai refuzat în ultima perioadă această conexiune cu tine. Pentru alții dintre voi mesajele tind către altceva. Spune nu unei conexiuni în care nu există responsabilitate de ambele părți. Nu știu de ce îmi vine mesajul așa. Și când zic de ambele părți, nu știu dacă este vorba despre faptul că tu nu-ți asumi jumătatea ta, da, de responsabilitate într-o anumită relație. Nu mă refer neapărat la relații de iubire, atenție. Conexiune avem cu oricine, dar ideea e ce fel de conexiune avem și dacă una dintre persoane este responsabilă sau se face responsabilă de acea conexiune, cealaltă persoană nu. Sau pentru alții dintre voi poate fi un refuz. Cineva nu-și asumă responsabilitatea pentru ceea ce simte în legătură cu tine. Foarte ciudat, aș spune. Nu poate fi un refuz. Refuzul poate veni din partea cuiva sau poate este refuzul tău. Tu refuzi să te conectezi sau tu ar trebui să refuzi o conexiune pe care o ai deja cu cineva care nu își asumă niște responsabilități. De aia ți se cere autonomie, să fii pe picioarele tale, ca să poți să ai cumva acel discernământ tipic vărsătorului. Wow! Începem în forță la voi. Unele dintre etalările altor zodii, acest gen de etalări,
pardon, acest gen de talare au fost destul de incoerente și, să spunem așa, destul de alambicate mesajele, dar la voi direct așa în forță. Hai să vedem ce mai avem. Cavaler de monede. Încet, dar sigur vei ajunge departe. Trebuie să-ți dai voie să faci pași încet, încet către a construi ceva. Probabil că are legătură cu această independență despre care vorbeam, da? Această autonomie. Ce avem? Următorul mesaj, rege de monede, cavaler de monede, rege de monede, foarte frumos. Adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Independența, în general, ne-a fost inculcată în interiorul nostru, în subconștientul nostru, ca fiind vorba despre independență financiară. Trebuie să fim pe picioarele noastre, din punct de vedere financiar și bla bla bla. Ajută foarte tare să ne simțim, hai să spunem așa, mult mai puternici în această viață, să zicem, dacă într-adevăr suntem pe picioarele noastre, nu depindem de nimeni din punct de vedere financiar. Dar nu ni s-a vorbit niciodată despre independența emoțională. Da? E ca și cum nu am fost învățați de nimeni, a trebuit să învățăm singuri unii dintre noi, că a fi independent din punct de vedere emoțional nu înseamnă a fi singur sau a refuza să trăiești lângă altcineva. Independența emoțională, din punctul meu de vedere, are de văzut cu nu depind de persoana de lângă mine să-mi spună toată ziua bună ziua, cât sunt eu de frumoasă, de deșteaptă și de vreme acasă, da? Independența emoțională are legătură cu știu cine sunt pentru că m-am căutat, am experimentat, știu ce îmi place, știu ce nu-mi place, știu ce pot să tolerez și ce nu pot să tolerez sau ce ar trebui să tolerez și ce în funcție de ce aș accepta, ce nu aș accepta în această viață, da? De-aia spun ce îmi place, ce nu-mi place, ce mi-ar plăcea, ce nu mi-ar plăcea. Așadar, pentru mine independența emoțională are de văzut cu asta, nu are de văzut cu mă răcesc, mă detașez și la revedere, nu mai îmi trebuie și așa mai departe. Așadar, aici avem un salt de la dacă încet, dar sigur faci pași, da, vei ajunge departe, asta spune cavalerul de monede. Iar regele de monede spune adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Dacă tu faci pași încet, încet către a te conecta și responsabiliza de conexiunile pe care le faci, probabil că vei ajunge, de ce nu, să construiești ceva. Atât cavalerul de monede cât și regele de monede ne vorbesc despre construcție palpabilă, serioasă, ancorată, nu știu, pe termen lung, de ce nu, da. Și avem rege de spade, un alt rege. Cu toții putem învăța lucruri importante unul de la celălalt. Da. Putem învăța ce? Responsabilitatea sau lipsa responsabilității. În momentul în care eu văd că, de exemplu, aici am dat mai multe exemple, da? Unii dintre voi refuzați să vă conectați, alții dintre voi sunteți refuzați de cineva care are probabil cu care simțiți o conexiune, dar acea persoană nu se responsabilizează de această conexiune. Aici este despre asta. Ce poți să înveți despre responsabilitatea proprie și responsabilitatea celuilalt sau a celorlalți, inclusiv a prietenilor tăi, da? Putem să învățăm din ceea ce vedem, putem să învățăm din ceea ce auzim de la alții, putem să învățăm din propriile noastre experiențe alături de altcineva. Tot timpul putem să învățăm orice în această viață dacă vrem. Când am învățat, pentru că aici avem doi regi și un cavaler, când am învățat, aici e vorba despre ok, încet, încet, fă pașii în a învăța că această viață nu are de văzut doar cu independența financiară, ci și cu independența emoțională și are legătură și cu a învăța de la
viață de la celălalt, de la ceilalți. Fă acești pași, încet, încet, să pui mâna să înveți și acest aspect. Învață să înveți din toate experiențele și învață să înveți și de la ce vezi la ceilalți. Ca să poți să aplici. Cavalerul de monede este o energie care în tarotul clasic vorbește despre pași mărunți, despre fac lucruri concrete care să mă ajute să construiesc. Monedele înseamnă construcție palpabilă, după cum am zis. La capătul cărților avem magicianul. Ai tot ce ai nevoie pentru a face orice vrei. Eu consider că toți dispunem de această putere interioară a magicianului, pentru că toți avem acces la absolut tot în această viață. Avem acces la educație, avem acces la voința noastră, avem acces sau putem să o activăm, avem acces la emoțiile noastre, avem acces la a ne putea construi o viață cât mai plăcută, depinde de noi ce facem cu accesul la toate aceste energii, da? La toate aceste lucruri care există în interiorul nostru. Toți avem nevoie de, toți avem în interiorul nostru resursele necesare pentru a face ceea ce ne dorim. Le accesăm unii dintre noi, da, alții dintre noi nu, alții dintre noi suntem cu unul în brațe, refuzăm orice, refuzăm să vedem alte variante, refuzăm să ne responsabilizăm pentru propria persoană, refuzăm să ne responsabilizăm în relații, refuzăm să ne responsabilizăm că trebuie să știm să punem piciorul în prag. Când punem piciorul în prag? Când suntem siguri pe noi, când suntem autonomi și independenți. Dar insist, nu independent ca fiind singur, ci fiind persoana care tu te cunoști cel mai bine. Ar trebui să ne cunoaștem fiecare dintre noi cel mai bine pe noi înșine. Să știm ce putem. Da? Nu. Cuvântul nu poate fi, dacă nu știu dacă, sper să nu mi se astupe microfonul, sper să se audă bine. Cuvântul nu poate fi pur și simplu un refuz de al nostru sau poate fi pur și simplu un mesaj care să spună, spune nu, pune limite cuiva sau puneți tu limite în ceva anume, responsabilizează-te de ceva anume în viața ta. Fiecare dintre noi știm de ce trebuie să ne responsabilizăm și fiecare dintre noi știm când trebuie să spunem nu. Dacă nu o facem, asta este doar pentru că ori avem frici, ori nu suntem pe picioarele noastre să ne cunoaștem cu adevărat, nu suntem independenți emoțional. Aici e o mare explicație. Putem merge cu aceste mesaje foarte departe. Ideea este că ai în tine tot ce ai nevoie ca să faci tot ceea ce vrei și când spun tot ceea ce vrei nu înseamnă să faci prostii sau să refuzi să trăiești. Cam despre asta este vorba. Hai să vedem îngerii iubirii. Atracție. Finanțe și job. Iată că a ieșit. Și foarte curând. Avem un mesaj foarte curând. Fă un efort. Pentru unii dintre vărsători aici, cred că bate, pentru cei care aveți o relație, bate către a nu mai spune nu. Nu mai refuzați, domne, relația asta pe care o aveți. Nu mai refuzați conexiunea pe care o aveți cu persoana de lângă voi. De ce? De ce nu vreți să vă responsabilizați de partea voastră de relație? Relația voastră se bazează doar pe atracție. Atracția, știm ce este. Este o chestie chimică, hormonală, în care, ne merge bine în pat și cam aia e. Altceva nu vrem să mai construim. Cavaler de monede, rege de monede și rege de spade. Nu vrem să învățăm de la cel de lângă noi. Nu vrem să vedem
ce gen de persoană avem lângă noi sau ce gen de conexiune există între mine și partenerul de viață. Nu vrem să vedem asta. Are legătură doar cu atracția și finanțele sau jobul, adică e ca și cum stăm în relația asta și singurul lucru de care ne responsabilizăm este de job și de faptul că avem o viață sexuală ok. Da, conexiunea unde e? Aia emoțională mă refer. Unde e? În mesajul foarte curând avem un submesaj care spune așa: decide exact ceea ce îți dorești pentru a putea ajunge la tine cât mai repede posibil. Ce vrei de la relația asta? Ce îți arată partenerul de viață și tu refuzi să înveți? Refuzi să pleci să te responsabilizezi pentru ceea ce îți spune. Foarte cu skepsis aici. Fă un efort, avem, care zice așa: marea iubire merită, mari iubiri merită să-i se respecte etapele prin care trebuie să treacă. Acum, eu nu știu dacă aici este vorba despre mare iubire. Aici vorbim despre atracție, chestii financiare și alte lucruri care nu au de văzut cu marea iubire. Marea iubire are de văzut cu deschiderea emoțională, cu adevărata conexiune de care ne responsabilizăm. Mă responsabilizez că te iubesc și fac orice pentru tine în relația noastră. Deci aici e vorba despre lucruri, aș spune, mult mai superficiale, dacă îmi permiteți să spun așa, decât de o mare iubire. Îmi pare rău să spun asta, dar pare că pentru unii dintre voi, că nu are cum să fie valabil pentru toți vărsătorii, unii dintre voi nu stați în această relație pentru că este o mare iubire. Nu. Conexiunea dintre voi doi are de văzut cu alte lucruri, cu partea financiară. Nu spun că e vorba de materialism, nu cred. Ori sunteți amândoi pe aceeași, poate chiar aveți o firmă împreună, habar n-am, sau aveți aceleași, nu știu, ați construit o stabilitate materială și asta vă unește. Nu vă unește marea iubire, să zicem așa. Responsabilitatea aplicată în această relație are de văzut cu banii și cu pentru unii dintre voi, atenție că poate aici vorbim și despre de fapt, pentru alții dintre voi, da? Nevoia de a reconstrui un soi de atracție între voi, pentru că nu mai există. Aici e un nu. Cineva refuză să mai facă chestii care să fie atractive sau să se facă atractiv în ochiul celuilalt. Poate fi pentru alții dintre voi. La finanțe și job, sub mesajul este următorul: în viața ta amoroasă trece în acest moment prin probleme financiare. În relația voastră de cuplu pot avea loc probleme financiare. Acum eu nu am de unde să știu că unul rămâne fără muncă sau... Da, deci aici e... ceva e cu skepsis din punct de vedere financiar. Dacă până acum relația voastră s-a bazat foarte mult pe ceea ce ați construit din punct de vedere financiar, aici avem un soi de mesaj de avertisment care vă spune că există posibilitatea pentru unii să aveți probleme cu bănuții din cauza unor acțiuni probabil pe care le face unul din voi. Eu nu am de unde să știu cine va fi cel care va avea
probleme cu finanțele în această perioadă. Decide ce vrei din această relație. Ca să poată să se manifeste în viața ta. Avem magicianul aici. Pentru cei singuri, poate unii dintre voi vă refuzați în totalitate, nu știu, socializarea, adică nu mai vreau, nu mai. E ca și cum nu vreau să mă mai responsabilizez, să mă conectez emoțional cu cineva. Da? Nu mai mi-asum o relație. Refuz. Sunt o persoană singură, independentă, vreau să rămân așa, cumva, unii dintre voi. Dar ce să vezi, pare că în legătură cu jobul sau cu, nu știu, un colaborator din punct de vedere financiar, e posibil să existe pentru unii dintre voi o atracție între tine și acea persoană care are de văzut cu jobul tău sau cu locul de muncă, mă rog, un locul de muncă cu, nu știu, acest aspect de colaborări. Pentru că, hai să dăm un exemplu tâmpit, poate tu lucrezi la o firmă, cealaltă persoană lucrează la o firmă, firmele colaborează între ele și uite, din când în când trebuie să vă întâlniți pentru, nu știu, a schimba opinii, ce știu eu. Na. Foarte curând, pentru unii dintre voi va apărea cineva de care vă veți simți atrași sau persoana respectivă se va simți atrasă de voi. Este un refuz aici. Cine va refuza, nu am de unde să știu. Unii dintre voi puteți fi voi, cei care veți refuza din start și aici cumva sfatul cavalerului de monede este încet, dar sigur vei ajunge departe, adică nu refuza, măi omule, lasă încet, încet să vezi ce se întâmplă, da? Pe parcurs. E ca și cum pregătiți-vă că încet, încet, pardon, că în curând va apărea cineva în viața voastră și are legătură cu această zonă financiară, da? Fă și tu un efort, fă și tu un efort, de-aia spun că aici, dacă voi sunteți cei care refuzați, are de văzut cu ce am spus în acest mesaj sau ce spune acest mesaj. Mari iubiri merită să îi se respecte etapele prin care trebuie să treacă. Trebuie să începem. Bună, eu sunt Nicoleta, nu știu, mergem la o cafea, vorbim ce vorbim acolo, următoarea oară ne întâlnim, iar încercăm încet, pas cu pas, să încercăm să ne descoperim unul pe celălalt. Nu sărim peste etape. Nu acum te-am cunoscut și mâine mă duc să mă culc cu tine. Nu, băgați-vă în cap odată că trebuie să începem să revenim la ceea ce exista în trecut ca, hai să spunem așa, manieră de a intra într-o relație. Acum suntem în era vitezei, toată lumea vrea repede, nu se poate așa ceva. Pentru că repede nu duce la nimic sănătos pe termen lung, aș spune. Da? Trebuie să ne dăm timp, trebuie să vedem, să învățăm, da? Să învățăm să ne cunoaștem unul pe celălalt, să știm ce ne dorim fiecare dintre noi, pentru că poți da peste o persoană la fel de independentă ca și tine, cu anumite criterii, cu o anumită viziune de viață. Trebuie să ne dăm voie să ne descoperim unul pe celălalt, la fel cum făceam înainte, dragii mei, insist. Faceți și voi eforturi, nu spuneți nu din prima. Hai să vedem alte mesaje. Foarte interesant. Avem ușa, oportunități și casă. Acum nu știu dacă unii dintre voi aici se referă că aveți oportunități să vă cumpărați o casă în această perioadă sau, nu știu, să vă renovați casa sau să vă mutați în altă casă, da? Ideea este că avem o ușă deschisă aici care ne vorbește despre niște oportunități pentru unii dintre voi. Oportunități de a construi o relație, de ce nu? Oportunități să ne dăm seama
Sau să ne întrebăm, băi, ca și cum, băi, vărsătorul, deschide ușa, dacă aveți o relație, deschide ușa sufletului tău și întreabă-te ce te ține în această relație. Pentru că aici, dacă te ține doar partea financiară sau doar atracția fizică, undeva e o chichiță, undeva e nu e ok. Avem coroana, succes și orgoliu. Din orgoliu putem să facem lucruri bune, dar putem să facem și lucruri proaste. Așa că, ce să zic? Care-i treaba cu orgoliu aici, pentru unii dintre voi? Credeți că ca să aveți succes în relația voastră trebuie să aveți așa o aliură, cum se zice în românește, o aliură de genul ăsta, așa regală, ca și cum ai grijă că nu mi-ajungi tu mie la nas? Sau ca să începi o relație cu cineva, alura ta este alta? Asta nu este definiția succesului, dragă vărsător. Orgoliul, mai ales când vorbim despre relații, nu are ce să caute acolo. Orgoliul este acel ego desfrânat, cumva, nu știu cum să zic, care este la cârmă în interiorul nostru și în loc să conducem noi într-o manieră independentă și responsabilă pentru viața noastră, lăsăm ego-ul să ne iasă la suprafață și să zică nu, ăsta nu se ridică la nasul meu, ăsta nu știu cum, ăsta nu știu ce, ăsta e prost, ăsta e... În fine, eu exagerez acum, dar aici vorbim despre oportunități care te pot duce la succes dacă orgoliul tău este, hai să-l numim așa, ținut în frâu. Și avem roata, finaluri și noi începuturi. Pentru unii dintre voi, eu nu aș spune neapărat că terminați o relație, poate fi valabil pentru cei singuri, mă refer la cei singuri în ce sens, care aveți o relație, dar nu e o relație oficială, e o relație, uite, așa, nu știu, ne cunoaștem de 5 luni, 6 luni, dar nu e ca și cum am fi împreună și ne considerăm parteneri de viață, da? Aș spune că pentru voi este final și nou început, poate face referință la cei care aveți o relație în a finaliza un ciclu repetitiv de refuzuri de a construi sau a reconstrui, de a refuza de a mă conecta cu partenerul de viață sau de a-mi asuma responsabilitatea și a-l asculta și pe el ce bube vede la mine, cumva, da? Poate fi o perioadă cu noi începuturi pentru foarte mulți dintre voi, dar are de văzut orgoliu să vedem fiecare dintre voi cum îl folosiți. Cam asta este ideea. La capătul cărților avem porumbelul, care vorbește despre pace și seninătate. Pace, liniște, acea claritate mentală în care să ne dăm seama de fapt ce trăim în acest moment al vieții noastre și ce ar trebui să facem ca să ne fie bine. Cam asta este, aș spune, ideea. Pentru că magicianul spune că ai tot ce ai nevoie pentru a face orice vrei tu. Dar nu-ți lăsa ego-ul să se implice și să preia cârma propriei tale persoane, aș spune. Ok, hai să vedem. Ultimele mesaje pentru voi, dragi vărsători. Ți-ai câștigat toate, nu știu, ți-ai câștigat toate onorurile, poziția, numești cum vrei tu, ce ai câștigat în această viață. Aici avem o persoană care practic și-a luat o zi liberă, dacă vrei, uite, s-a așezat pe o păturică, un cearceaf și stă pe malul mării, citește și-a luat o zi liberă pentru ea cu ea. Ca și cum e acel sentiment de merituozitate, merit și eu să mă deconectez, merit să stau cu mine, vreau să stau cu mine, poate fi pentru unii dintre voi, ca și cum nu refuza niciun soi de
moment tu cu tine. Momente care să te facă să te simți bine. Mm? Aș spune că mai repede acest mesaj ar fi trebuit scris aici, nu ți-ai câștigat toate meritele, poziția sau ce o fi, ci câștigă-ți aceste momente cu tine. Pot fi momente de reflexie, nu neapărat momente care să te duci să citești o carte, nu, momente cu tine. Încet vei ajunge departe, încet, dar sigur vei ajunge departe. Nu mai refuza momente cu tine. Nu știu de ce îmi vine mesajul așa, către tine. Protestează. Hai că tu ești cel care ne ajută, ca arhetip să protestăm cu toții. Să ne împotrivim regulilor învechite. Ți se spune să faci tu, să creezi tu, să conduci tu o revoluție. Da, aici nu e vorba de a te... Da, tu ești revoluționarul, arhetipul revoluționarului, dar aici nu e vorba de a te împotrivi celorlalți, ci a guverna tu o revoluție interioară, da, tu cu tine, cu viața ta, să ajungi la acea conexiune autentică cu propria ta persoană. De-aia spun că aici nu are nicio legătură cu ceilalți, aș spune. Mesajele astea nu au legătură cu ceilalți, au legătură strict cu tine și cu tot ceea ce tu practic îți refuzi ție. Da? Preia controlul propriei tale povești. Care e povestea pe care o spui despre tine? Despre tine, despre viața ta, despre partenerul de viață, de exemplu, dacă ai, sau despre iubire. Care sunt poveștile? Preia controlul asupra celor povești tu, pentru că aici avem o mână cu niște ițe care pare că te manevrează. Această mână poate fi acest orgoliu despre care vorbim. Da? Atunci când ne lăsăm ego-ul să ne conducă viața, ajungem de foarte multe ori să avem mai multe pierderi, de ce nu, decât câștiguri. Dar când ego-ul nostru preia controlul și ne spune viața ta, că aici e vorba despre povestea ta, preia controlul propriei tale povești. Când ego-ul este la cârmă, poate să ne spună despre povestea noastră de viață ca fiind cea mai tragică dintre toate, ok, fiecare dintre noi avem povestea noastră tragică, dar să nu ne mențină acolo, pentru că devenim eterna victimă care n-a avut parte niciodată de nimic bun în această viață. Și aici este capcana cu care ego-ul nostru se alimentează și când ajunge să ne facă să ne identificăm cu povestea victimei care suntem sau să ne identificăm cu victima, ajungem în punctul în care nu ne dăm voie să trăim ceea ce mai avem nevoie să trăim în această viață. Și foarte multe persoane tinere ce înseamnă? Nu vorbesc de cei mai tineri, până în 30 de ani. Vorbesc de persoane peste 30 de ani care au trecut prin experiențe urâte. Între 30 și 60 au trecut prin experiențe urâte și nu s-au mai lipit în viața lor de nimeni. Da? Din cauza că le este frică să se deschidă din nou. Dar există în același timp o altă imagine a victimei, a acestei identificări cu victima, în care cad pradă tot timpul celor care mă mint, mă manipulează și mă prostesc în toate felurile. Aici e vorba despre, ok, de-aia spun că aici această telare are de văzut cu propria conexiunea cu propria ta persoană. Să devii tu cel care ai fost și undeva cândva pe parcursul vieții tale te-ai pierdut. Nu știu ce să zic.
În afară de asta, nu pot să zic altceva. La capătul cărților avem înconjoară-te de iubire. Înconjoară-te de persoane, indiferent că nu ai familia lângă tine, că na, și noi suntem pe aici, nu avem pe nimeni lângă noi, decât noi ne avem pe noi. Înconjoară-te de persoane care țin la tine, care te iubesc, care prieteni care îți sunt alături atunci când ai nevoie de ei. Restul, acolo da, pune limite. Restul oamenilor care nu vin cu iubire față de către tine, scoate din viața ta, pune limite. Nu te mai înconjura de persoane, nu știu, negative sau toxice sau nu știu, pentru că aici avem această imagine a unei identificări egoice cu starea de victimă. Da. Un nou început pentru unii dintre voi, aș spune un nou început cu voi înși vă. Poate că nu ar trebui să-l refuzați. Poate asta vrea să ne spună întreaga etalare. Foarte frumoasă etalarea. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ceau!